Seară, dorința de a ajunge în Patria Cerească, dorința de a ajunge în locașul cel sfânt și dorința de a ajunge la casa Tatălui. În țara mea, inima mea dorește, în casa cea părintească. În țara mea, inima mea dorește, în casa cea părintească. Nu aparțin lumii acestei mai bun, doresc o dină cerească. Urât am umblat, condus de Rodescuțu, doresc numai la țării mele. Dumnezeu să vă sfințească El însuși pe deplin și trupul vostru și sufletul vostru și Duhul vostru să fie păzite întregi la venirea Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Amin. Suntem aici ca să plângem unii cu alții, unii pentru alții. Dar în același timp suntem aici ca să ne bucurăm cu cei care se bucură. Plângem că cineva drag se rupe de noi și se duce acasă. Ne bucurăm de faptul că un credincios al lui Dumnezeu a ajuns în cerul lui Dumnezeu și cântarea pe care vreau să o cânt spre slava Domnului, exact lucrul acesta vrea să spună. Va veni o vreme când împreună vom cânta cântarea Învingătorului. Fiți tari, îmbărbătați-vă și așteptăm împreună ziua aceea. Sunt legat de familia Reguș prin anii, cei 20 de ani de slujire cu fratele Mihai, cu fratele Cornel. Dumnezeu ne-a întărit, ne-a legat și am slujit în țară sute de biserici, baptiste, pentecostale, creștini de Evanghelie. În toți anii aceștia am fost la sute de mormântări. Dar parcă cea mai interesantă sau cea mai grea este aceea în care unul cel din familia ta mai drag și mai plăcut, mai apropiat, pleacă în veșnicie. Nu știu cât e de ușor pentru cei care privesc și n-au trecut niciodată pe aici, dar Dumnezeu să ne ajute. Să ne întărim în Duhul nostru și să așteptăm ziua când vom cânta împreună cântarea Învingătorului. Doamne ajută-ne la aceasta. Amin. Când vremea s-a apropiat, când Domnul brațe m-a luat, prin poarta de aur voi intra. Viața mea când o sfârșesc și ori înceta de-a mai cânta. N-ainte plaiul cel ceresc în care Domnul m-a așezat, o când înaintea tronului privi voi fața Domnului, atunci cântarea mea va fi mântuitoarea grație. O, calea vieții-n guste, tu ne conduci în patrie, unde niciun rău nu este, nici n-a intrat mizerie. O, cântă dar inima mea, ca așa-n durare ai aflat. Până a venit ziua aceea, când voi fi eu încoronat. O, când n-ai mintea tronului, privi voi fața Domnului, atunci cânta mântuitoarea grație.
zi ziua, dar știu de cine sunt condus. El bucuros voi urma pe prea iubitul meu Iisus. El privechează-n cerat asupra mea cel îndurat. Până voi primi răsplata mea într-o împărăția sa. O, când înaintea tronului privi voi fața Domnului, atunci cântarea mea va fi mântuitoarea grație. O, când înaintea tronului privi voi fața Domnului, atunci cântarea mea va fi. Yeah.
Cei duios Iisus te cheamă călător, ce lume trești, de atâția ani te așteaptă, să-i deschizi a vieții poartă, ca să nu te pierzi pe vești. Vino azi, vino azi, vino azi, vino azi, nu-mi târzia. Dacă-i plângi viața ta, viața ta, Dumnezeu te va ierta, te va ierta. Fericire îți va da, viață-n veci tu vei avea. Azi e vremea ta, amice, mâine alții vor veni. N-amâna în pragul nopții, vei dori în clipa morții, dar atunci târziu va fi. Vino azi, vino azi, vino azi, vino azi, nu-mi târzia. Viața ta, viața ta, Dumnezeu te va ierta, te va ierta. Fericire îți va da, viață-n veci tu vei avea. De greu îți va fi plânsul când vei auzi cu amar, a fost har și pentru tine, dar n-ai vrut, ți-a fost rușine, ai respins mă.